încheiere dispoziției numărul 1005 din 13, din 11 a 3-a 2019, privind convocarea Consiliului Local în ședință extraordinară pentru data de 15 a 3-a 2019. Articolul 1, proiectul de hotărâre numărul 1, privind conferirea titlului de cetățean de onoare al municipiului Bacău, postmortem domnului Yin Yugo. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație. Este foarte greu de vorbit într-un asemenea moment, mai ales chiar o zi înainte de dispariția acestui tânăr, l-am cunoscut, au fost la mine în birou, au prezentat tot ceea ce au făcut în zilele cât au stat în România și împreună cu el am stabilit alte proiecte pentru lumile care urma să mai stea în România. A doua zi am aflat această veste tragică și nu mi-a venit să cred. Iar a fost foarte greu când au venit părinții tinerului, care sunt tot profesori universitari, colegi de-ai noștri, care au dat dovadă de o modestie deosebită, de un bun simț. Nu ne-au acuzat cu nimic, au acceptat soarta, au acceptat ca în continuare să fie ambasadori ai României, să vorbească de bine, de Bacău, de România, de Moldova. De asemenea, îmi pare rău de acest tânăr, deoarece, cum a spus și domnul primar, ar fi fost cel mai bun ambasador al Bacăului, al Moldovei, al României. Noi, ca și universitate, ne străduim să atragem cât mai mult străini din străinătate, chiar aici, în Bacău. Ne este greu, deoarece legislația la ora actuală este destul de dificilă și străinii primesc foarte greu viză ca să poată să vină să studieze în România. Anual noi avem în jur de 60-70 de studenți străini și vreo 200 de studenți din Republica Moldova. De asemenea, țin să mulțumesc Consiliului Local, domnului primar, pentru tot sprijinul acordat studenților noștri. În primul rând pentru decontarea deplasărilor în programele Erasmus, pentru închirierea unor sări de spectacole pentru studenți când au diferite evenimente, pentru asigurarea reducerii la chirie sau taxe zero pentru anumite baze sportive și alte asemenea activități. De ce ni s-a acordat tânărului Iugo acest titlu, de ce am propus, deci vedea dintr-un filmuleț. Student in Bacău and I love Romanian culture and literature. Today I'm here to celebrate with everyone. Happy birthday, Romania. I wish Romania and the Romanian people will have a great future. China. China, China. Fialbă minună cupe, spune ce pocarul. Dacă fii ții mântli aste, le nutlesc. Căți lămânesc încă, deși moale valul. Dulce elomnie, asta ți-o dolesc. În limba chineză, 我对你有什么愿望呢? 亲爱的罗马尼亚, 我对你有什么愿望呢? 亲爱的罗马尼亚, 我光荣的国家, 我心爱的国家, 我愿你敏捷的双手, 永远拿着强有力的武器, 你有伟大的过去, 我愿你也有伟大的将来, 假如美好的儿女们, 有同样的愿望, 让葡萄酒在杯子里沸腾吧, 让酒杯上泛起泡沫吧。 虽然波涛已经平息, 但峭岩依旧巍然耸立。 亲爱的罗马尼亚, 这就是我对你的愿望。 Pentru Eminescu de Grigore Vielu. Eminescu e un bom, Eminescu e un om, Eminescu e un rol, Eminescu e un izvor, Eminescu e o stea, Eminescu e țara mea, Eminescu e un neam, Eminescu e tot ce am. Am primit un dar ceresc. Doamne, mult îți mulțumesc. Aici sunt toate articolele de scrise despre mine.
inclusiv ceea ce i-a scris pe să la terminat, că este foarte să ne interesă. Vreau să le spuneți care drepte nouă ceea ce s-a întâmplat. Și că mie nu m-a fost dat să văd un student atât de respectuos și atât de cald ca voi, că și mă față de profesorii de cald. Ca ai ce ori mai igăie. El iubea fiecare om, deci. Că pe la și mea, voi ce de treba că voi l-om aia, voi ce nu ce sunt o situație. El a făcut foarte multe lucruri pentru Bacău, pentru România și pentru relațiile dintre și de totul. Bacău de Cușugean, eu știu, Dumneavoastră, în primul rând, care l-ați încurajat să zboare, să ajungă la noi, cu recunoștință pentru ce a făcut și cu cultură timp pentru cultura și limba română. Personal, sunt mamă, părinte, ca și dumneavoastră, și profesor în același timp. Că nimeni iangă. Nu pot să-mi imaginez cât este de mare durerea sau cum ar fi fost durerea mea. Se amputa nimeni de putundă și totală. De aceea... Se amputa ca țâții de... Nu vrem să ne simțiți alături de dumneavoastră în această încercare. Și când pe nimeni. Și faptul că sunteți de acord în continuare să colaborați cu noi, să dezvoltăm relațiile interinstituționale. Ne arată ce nivel de mentalitate și de generozitate aveți. A fost ca și copilul meu. Așa mai și când parții. Am încercat și am reușit să pun în valoare modelul iugoviei, un model intelectual, un model de pasiune pentru un ideal, pentru un crez. A dorit să urmeze o specializare care nouă ne face cinste. Am reușit după venirea de la Alba Iulia, să-l provoc, să-l rog, să redacteze un text, o cronică. Să faci un Alba Iulia pe la epocă și pe care ției de Oangean. Pe care am publicat-o în revista Ateneu. Ce de Oangean? Să în 1925, revista foarte veche, cea mai veche revista de cultură din Bacău. Și textul lui este aici. L-a redactat întâi în chineză, apoi în limba română, în limba engleză. L-am rugat să-l traducă, de fapt, l-a trecut prin traducătorul automat și am finisat extrem de puțin. Am dorit noi, universitatea, să instituim un premiu Iugo,
pentru performanță în asimilarea limbii române și promovarea culturii române. Today I'm here to celebrate with everyone. Happy birthday, Romania! I wish Romania and the Romanian people will have a great future. La revedere, o zi bună! Bună ziua! Bine ați venit, domnule primar, să fac câteva precizări. În primul rând, partea de început a filmului, care n-a putut fi, n-a putut beneficia de sonor, este o secvență din momentul în care Liviu Hugo la Bacău, la Universitate, apoi la Centrul de Cultură de Gheorghe Apostu, în ziua de 15 ianuarie, de ziua Culturii Naționale, a ținut să fie prezent cu o poezie, să o citească în română și în chineză, poezia „Ce îți doresc eu ție, dulce Românie”. Nu întâmplător este această poezie, ales această poezie. Ionescu a scris-o la 17 ani. Astăzi, Iugodin ar fi împlinit 17 ani. O a doua poezie pe care o iubea enorm, aparține lui George Bacovia, poezia „Dar”, și a fost scrisă de George Bacovia la aceeași vârstă, în anul al treilea, clasa a treia de gimnaziu, actualul colegiu Ferdinand I din Bacău. Diploma pe care primăria municipiului Bacău a acordat-o părinților are următorul conținut. Cea predată, nu cea de astăzi, ci cea din ziua de 5 februarie, când au venit părinții la Bacău, așadar diploma are următorul conținut. Se acordă diploma de recunoștință lui Hugo Yin, cel care, simbolic, a înfrățit orașele Bacău și Alba Iulia de 1 decembrie, în anul celebrării centenarului Marii Unii. De asemenea, o altă precizare, și mulțumesc domnului Marian Mizdrea de la Radio România Internațional, redacție emisiunilor în limba chineză, aflat aici între noi, îi mulțumesc că mi-a furnizat următoarea informație. Hugo Yin este al patrulea cetățean chinez din România, care primește titlul de cetățean de onoare. Ceilalți trei sunt doi ambasadori ai Republicii Populare Chineze în România și un consul. Nu întâmplător s-a vorbit astăzi despre ambasadorul Hugo Yin, al Chinei în România și, în general, al spiritului uman. De asemenea, domnul rector m-a rugat să fac precizarea că există o inițiativă și va fi o certitudine privind acordarea unei burse Hugo Yin, pentru că părinții, când au plecat din Bacău, au refuzat să primească diferența de taxă, de bani, era plătit aici, achitat pentru un an universitar întreg, diferența de bani a ținut familia să fie dirijată către o bursă Hugo Yin și, de asemenea, un premiu Hugo Yin pentru performanță în asimilarea limbii române și promovarea culturii și literaturii române în străinătate. După cum vedeți, Hugo Yin este viu și va rămâne pentru noi un model, pentru că avem nevoie, cum spunea domnul primar, de modele de românism. Din păcate, acest sentiment este așa un pericol de a cădea în derizoriu și nu este drept. Vă mulțumesc! Domnule rector, permiteți-mi să vă amândesc cheia orașului și diploma de cetățean de onoare post-mortem domnului Hugo, în numele
mulțumim Universității Vasile Alexandrin din Bacău pentru căldura cu care l-a primit pe primul nostru, pentru entuziasmul cu care a descoperit că a citit literatura română și pentru faptul că el a putut să fie marcă astfel la istoricul moment al sărbătoririi Marii Unii. Suntem recunoscători domnului rector, domnului profesor Ioan Danilă, domnului Adriana Povoloaie, tuturor cadrelor didactice și întregului personal pentru dragostea și sprijinul cu care le-au oferit fiului nostru. Mulțumim domnului primar și tuturor cetățenilor municipiului Bacău pentru căldura și afecțiunea pe care le-au acordat-o, asemenea cu cea oferită unui membru al propriei familii. El a invitat de mult orașul în care a trăit o perioadă de numai 80 de zile. A simțit iubire în fiecare om, în fiecare stradă, în fiecare pasăre și a dorit să ofere tuturor o iubire și mai mare. Deși viața lui a încetat, iubo și dragostea lui vor fi mereu acolo. Sufletul său va dori și se va ruga, cu siguranță, pentru o cât mai amplă dezvoltare a orașului Bacău. Suntem recunoscători Universității Vasile Alexandru din Bacău și Municipalității Băcăoane pentru înaltele onoruri pe care i le-au acordat fiului nostru. Fie ca toate gândurile, toate visurile, tot ceea ce și-a dorit să realizeze fiul nostru, să stimuleze și mai mult gândirea și inspirația oamenilor. Fie ca municipiul Bacău, Universitatea Vasile Alexandrii din Bacău și întreaga România să cunoască o cât mai amplă dezvoltare. Fie ca poporul român să aibă un viitor mai bun. Fie ca prietenia dintre China și România să devină și mai profundă. Noi suntem dispuși să facem tot ceea ce putem pentru prietenia China-Română. Părinții lui Inigo, Sai Ting și Yonglin, 12 martie 2019.